You calibrate, do the mumble like a crazy with a mumble like a crazy mumble, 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 mumble. Și hei, toată lumea, eu sunt Fresh, astăzi alături de Aderal, fac eu acum un grup pentru că Aderal nu când o scos pe amândoi. Doar pe el l-a scos. Aderal, te rog, spune ceva. Salutare toată lumea. Aderal cu Pro, astăzi schimb și un milimetru în Elfi Fresh 3. Oh, ce nume drăguț au și ăștia. Nu, că și-a steamer, vă zic că da. Virgulă. Da. Bravo, bă! Bă, mamă, s-a dat, hai ca să scriu și eu numele. Plasmă de degeaba. Trebuie, când schimbi numele, să scrii numele tău și mai spui un ori 3. Eu așa de multe ori fac și pățesc când sunt pe primul loc, gen ori 3, refresh ori 3 și m-am făcut china. Bun, în acest episod, dacă să murim, încercăm să nu ne ofticăm, că am mai pățit-o. E, de exemplu, am stat cu el, cam tare. Am țipat ca ultimii. Nu am țipat, atunci când ne-am apucat noi de râs. Deci, Da, în ce mor am murit, ne-au luat cam de râsul. Noi râdeam din nebuneam. Mai aveam o leacă și nebuneam amândoi. Nu că nebuneam, nu. Deci râdeam la cum am murit. Deci Da, eu râdeam isteric, așa. dacă știi ce zic. Bun, acum. Ne mișcăm, ne mișcăm. Pe aici. Eu nu găsesc bă niciunul. Am găsit doar unul. Nu stă niciun loc. Vrei tu. Da, cu și sunt un loc. Ia să mă... Da, frate, nu știu ce am stop și am încântit scrum ăsta. Nu uitați pe unul. Mâncă-l. Dă feed. Uitați-l pe Aderal. Gata? Mănâncă un cu totul. Tu ai zis? Chiar n-am vrut să mănânc tot, dar în fine. Nu, mănâncă un cu totul. Eu fac de timp. Ia-l. Vino încoa. Nu pleca. Vino încoa, e unul mare. Invers, la aia mare. Bă, tu știi care e aia mare? Hai, bacte. Stai, hai pe ăsta. Split, pe aia mică. Vino înapoi în două splituri. Îl prind. A, nu fugi. Vino sus, pe mine. Că îl mănânc pe la primul loc. Vedem că îl mâncăm pe... GG. Primul loc, băieții. Mănânc virusul. Mănânc virus și pe amândouă. Hai, vino. Du-te înapoi. Lasă ca să mă mănânci fraierul. Sau hai că mă mănânc. Stai că nu pot. N-am mă. Ia mănânc lități, vedem care e șeful. Mamă, spar. Du-te. Nu-ți da split. Mâncă-le așa. Hai că facem noi cealaltă. Really, am murit. Aderal, primul loc, nu te despărți, când eu am știgitori sunt. Îți bea cu minte. Uite-mă sus, da, uite sus. Vai. Dacă. Nu, încă, înainte să desparți, mai dă feed. Încercăm trick. Încercăm noi doi un trick. Ia, dă feed. Split în multe, gata, split în multe. M-am mâncat. Nu. Nu se poate. Mamă, fiți atenți când mănâncă, îl luăm ca pe fraier. Nice. E gata, băiat. Stai că vin acum imediat. Ne pricepem Aderal cu refresh. Care? Unde să mă dau? Mai jos? Vezi că e ăla aici. Mamă. Dă feed. Gata, dă feed. Bun, fratele. Gata, îndepărtează și dă feed. Gata, acum dai. Fratele, am făcut un troll. Aderal cu doar până despărțit. Că ăla nu știa. Gata. Dă splituri. Hop. Fii atent. Really? You are for real? Bă, nu te mai ca mine. Uite, ia-l pe ala. Bun, să mănânce. Mai e unul mai mare? Nu, noi suntem șefii, ca de obicei. Nu poate fi prima oară. Du-te pe ăla, du-te pe aia. Toți trei am mâncat. Pe toți? Da, toți trei. Îl mâncai cu un nab. Bă, ce faci? Ia bine, tu? Bag-te jos, du-te la alea mici. Stai. Stai ca să mănânci pe aia de sus. Du-te pe aia. Mamă. Gata, rămâne cu aia de sus. Cu aia de sus de tot. Și acum vin așa pentru un trick. Și acum nu mai dispar dată. Uite, bă! Scuze. Dă feed. Vine unul. Hai, Pierre. Vezi care virus?
You are so Dă-i real. virus, dă-i virus. Nu pot, n-am aceeași. Stai. Mamă, era să mă sparg eu. Dă splituri multe. Oh, mersi. You are for real. Așa pățim noi și așa murim noi. De exemplu, ați văzut cum a fost dacă nu mă mânca. Să desfățeam mine. Fuck. Îl văd lateral. Nice, lateral. Uite-mă. Uite, dă fi lateral. Stai ca să mă iau virusul. Nu, trebuie să sparg. Dă feed, că îți dă bombă, zic eu. N-am cum. Dă feed. Poți dai feed dacă vrei. Așa dai feed. Eu ar să... Gata, m-am murit cu totul. Îl văd. Dacă știai să dai mai bine feed-ul și făceam noi de intrare aici în camiar. Nu, dar dacă faci 110 să mă schimb cu fulgere. Da, știu. Dacă fac 110 să mă schingem cu un fulger sau așa ceva. Nu știu, prostii. Venim noi. Dar am ajuns primul loc prin trolluri, am ajuns noi. Da, și datorită mie. Eu am fost de pe primul loc. Da, nu, eu am fost primul loc și ai venit tu și pe ți-am dat o feed și pe mai făcut troll. Da, bă, și ne-a ieșit și nou un troll. Dar frate, trollul ăla când ne despărțim un altul mult. Mă scuzați pentru vocea de pe fundal. M-am mâncat unul. Uite, trollii. Se validează, nu prea reușesc. Bă, ce nume are ăla? Poate copiez numele. Care am și o skin-ul ăla. Am mai făcut o dată chestiile astea. Trebuie să fac 110 ca să iau un screen cu fulger, să mă chinui pentru el. Gata. 108. Stai că-mi cumpăr double kit na XP. Mamă, și îmi iau... Nu prea folosește. Păi, eu vreau să fac shaderal. Eu vreau să fac shaderal level, să strălucim amândoi. Mai durează. Dar ce level strălucești? Level 50 fix. De 50 încep ca să strălucești. Și dacă chiar, fratele, să băga skin-uri noi, acum putem să facem level 99. Tu știi aderale să băga skin-uri? Pe ce? Păi uite la nebulos după ce mori, să te uiți la level, să vezi că băga skin până la level 99. Da, era până la 500, dar mai până la 99. Uite, pe ăsta l-am mâncat eu atunci. Când eu am ajuns primul loc și pe ăla l-am mâncat eu. Vreau să câte plasme am. Eu cumpăr double XP ca să fac mai repede level-ul. 1000 Chiar te ajut, mie mi spar ceva YOLO. Am cu 27 de plasme. Mamă, știți că așa stimări. Am 27 de plasme. Eu mai am 1200, îți vine să crezi. Mă mănâncă. Cred că e foarte greu să intri printre ei pe nebulos, dar nu. Cum tu ai reușit? Da. Am reușit să trec printre doi. Era pentru unul care eram despărțit mai mult. Pe 2, poți să zici. Mă vorbesc cu Colinda. Ni. Vedem, vezi că-ți dau split, Nu, încă m-am 4 secunde. Dă-ți că mă duc în ăla. Oh, mersi. You are so real. Mamă, gata, păsesc bomba, așa rămânem. Fugi. Nu. You are so real. Mănâncă-l. Opa. Când am vrut eu să-mi dau split, te-am mâncat. Bun, da, în fine. Mă scuzați că nu prea vorbesc cu voi, dar eu vorbesc... Du-te, mi-a mâncat un virusul. De fapt, am reușit unul dintr-un virus. Adică... Eu știu jocul ăsta. Ce-ai pățit? Ce troll ți-ai mai luat? Hackeri. Că nu m-am prins. Nu știu jocul ăsta, gata. Nu mai gata. Mie mi se pare un pic enervant la acest joc, pentru că trebuie să ții telefonul, nu-l ții gen ca pe agarul sau cum tot, să-l ții drept, straight away. Dar e fine. Da, chiar sună frumos și nici nu toți. Dacă vreți. Agarul nu frumos, că nu avem cum. Da. Uite, aderal, vină jos. Bă, vină jos. Nu locoli. Gata, hai că ești bazat. You are for real. Oh, mersi. Come on, what? Mersi, ești prietenul meu. What? Mersi, ești prietenul meu. Ce nu mă laud? Ești cel mai... Schimbă numele. Din ce? Din pro... Tu mă vezi cum mă cheamă? Nu meriți numele refresh. What? Nici tu nu meriți aderal. De asta?
Gata, am ieșit. Bun, fraților, mai sunt un pic Aderal a ieșit, dar mai rămân noi pe fund, dacă poate ne facem mari. Nu. Mor, bă! Taci, mă, taci. Ii, Trebuia să-i dai lui ăsta. la țărâncuța. Și... direct, stric. Gata, asta e tot ce mai poți, vă zic. Și îl mănâncă ăla. Nu mănâncă nimeni pentru că am chestia asta. Da, mă, timp, fix timp fac eu cu tine. Eu aștept ca să te mănânc și tu vrei timp cu mine. Adu, dar tu și te mănâncă. Nu fac. Îmi place skill-ul tău. Care? Degețel. Ii, sunt un degețel în viață. Ma, stai că stai troller. Da, e troller. Vezi că nu e eu. Îl mănânc, gata, îl mănânc, ce vrei să fac? Ba nu, era fin. Nu, e troller. Și eu pot să fac asta, gen ca să nu mi-apar nici nume și să-mi dea culoarea aia. Știi cum? Nu-ți roghezi. Ok. Da, serios, dacă îți dai log off și dacă nu vrei să faci level... Vreau știa de mine, hai ca să facem această filmare, cum facem toți, dăm feed-ul 1. Ocolește-mă col, rapid, hai mă col, asta nu știi cuvântul col. Ioi, să-i dăm lui ăsta tot, n-avem ce să facem. Dați oricum ne mănâncă. Băi, eu ar sori el. Ia, fiți dacă fac timpul ăsta, e what the fuck. Îl mănânc și pe dau lui un mic. Tot. Stai-ți gata, gata, aici am găsit, aici și-o găsit sfârșitul datul. You are sorry, al. Care mă ajută, îi dau tot feed-ul. Care nu. Ia uite-ți pe ăsta mic. Bă, eu am zis ăsta mic, nu ăsta mare. Gata, mă, ia uite. Și dacă și să dă feed. Mai stăm puțin ca să-l ajutăm. Cât are bomba asta pe el. Am mâncat. Hai, mă. Care și-o fi? You are for el. Nu-i dau ăsta sați. Gata. Atât ce mai fac. Gata, l-am lăsat. Bun, fraților, cam atât a fost cu acest episod. Am făcut mare, am făcut troll, am făcut de toate și să-l trollez de Machinab. Aici am fost arătat care era Aderal, vreau să vă zic ceva Aderal, te rog, spune-le. Dacă o să vreți să mă apar și eu în episoade, mă lăsați acolo comentarii pozitive. Poate o să fac și un canal de YouTube, nu știu. Vedem. Bun. Da. Eu iarăși... Comentarii. Bun, eu am fost Refresh, arătat de Aderal, cu un episod de nebulos, ne-am făcut mari și mici. Bun, la revedere!